Triumf înainte acestui FCSB UTA Arad, joieșită dată înapoi și este o mare ratare a lui Kadiri și pe oamenii din jurul lui pleacă centrarea și este un gol extrem de norocos, gol extrem de norocos marcat de FCSB în Ghezana. A fost o minge deviată la care Ghezana a avut o viteză de reacție nemaipomenită. Iată, pleacă. Reflex. Nu, avea om lângă el. Ștefănescu s-a uitat. Fabri. Da, ce bine scoasă această minge! Ocazie! Să ratezi dintr-o asemenea situație. Iată ce cu urcarea momentan. Suca a respins. Button! Cred că... Ei. Eu zic că e poziție normală asta. Care ratează, vine și dă cu capul Baba Alhassan peste poartă. Poate că e mai bine așa. Poate că e mai bine așa. Cum spuneam, s-a arătat pricina. În fază clară. Și sprintează spre această minge. Băluță poate obține prin planul. Băluță intră în careu. Băluță saltă mingea peste portar. Popa o agață și este doar corner. Asta a fost o fază frumoasă făcută de Băluță. Meci, penalti apărat și faza asta rezolvată în stil. Încă o centrare bună și asta, ce lovitură bună. Dar ce bine se așează, ce bine se așează francezul pe minge. Da, el încearcă Daua să scape de marcaj. Ce frumos dribbling al lui Edjuma, care caută și poarta. Aici a existat. Ia. L-a păcălit pe Van Durman. Băluță întârzie și înscrie. Iar devierea vine de la Popa, deviere excelent. A fost păcălit. Poziție corectă. Tsuka îl scoate clar din offside. Da, a fost păcălit de devierea lui Conte. În felul ăsta mingea a trecut ușor peste el. Dar asta a fost o greșeală colectivă în apărarea UTEI cu lipsa de atenție.